Bun găsit la știrile Alfa Omega TV, știrile care te țin la curent cu ce se întâmplă în lumea creștină din România. Vrem să fim o sursă credibilă de informații, dar totodată vrem să fim martori și parte la lucrarea lui Dumnezeu în România. Împreună analizăm ceea ce se întâmplă în jurul nostru și abordăm evenimentele dintr-o perspectivă creștină. Sărbătorile de iarnă sunt evenimente încărcate de o semnificație aparte și deseori zilele care urmează activează răni, pun presiune pe fiecare dintre noi și pot atrage stres și nemulțumiri, ne spun medicii psihiatri în această perioadă. Tot ei ne spun că starea de tristețe nejustificată și greu de gestionat și specifică lunii ianuarie poate varia în intensitate și durată. Să nu uităm că tot în luna ianuarie este o zi care se numește Lunea Tristă și care este socotită drept cea mai deprimantă zi a anului. Sunt de vorbă pe acest subiect în continuare cu psihoterapeutul Alina Onea. Bun găsit la știrile Alfa Omega TV! Bine v-am găsit și vă salut și eu cu mare drag! Este adevărat că luna ianuarie poate aduce cu ea stări de tristețe, de anxietate? Ar putea fi o explicație destul de logică, spun eu, deoarece odată cu trecerea sărbătorilor de iarnă, când consumăm multă energie pentru a ne face tot felul de bucurii, pentru a crea stări de bine, pentru a ne crea confort, împodobim casa frumos, mai uităm chiar și de dietă și de alte restricții, ne facem timp pentru suflet, pentru mersul la biserică, participăm la evenimente specifice, oamenii în general sunt mai darnici în această perioadă, în luna decembrie, luna cadourilor, ea fiind o lună încărcată cu multă bucurie. Și oricât de frumoasă ar fi, ea trece și vine luna ianuarie, când revenim cu picioarele pe pământ și începem munca, ne reluăm activitățile, programul, mai punem restricții alimentare, avem poate de recuperat la serviciu și uite așa, intrăm într-o fază total opusă față de perioada precedentă, ceea ce poate produce un dezechilibru în organism. Un alt aspect deloc de neglijat este faptul că de sărbători tendința este de a cheltui mai mult pentru confort, iar după aceea s-ar putea o perioadă să fie mai greu și din punct de vedere financiar. Toate acestea pun presiune pe noi și la nivelul psihicului. Noi nu realizăm acest lucru decât atunci când vedem simptomele. Unii nici măcar atunci nu realizează că ar putea fi o problemă. Nu avem chef de nimic, suntem triști, supărați, nu mai ieșim, poate nici bugetul nu ne mai permite, poate apărea o frică de viitor, o nesiguranță, realizarea faptului că am cheltuit poate mai mult decât ne putem permite. Un alt aspect care trebuie menționat este faptul că și persoanele singure sunt expuse și vârstnicii care au avut familia în vizită, a fost casa plină de copii, nepoți, este destul de greu de procesat singurătatea de după. Toți acești factori pot duce la apariția anxietății, a tristeții. Anxietatea, practic, este modul în care organismul nostru răspunde la realitatea percepută ca fiind amenințătoare, în cazul nostru, în ceea ce privește confortul, siguranța sau bunăstarea. În săptămâna care a trecut, deci a treia zi de luni din ianuarie, unii specialiști o numesc Blue Monday. Este considerată cea mai tristă zi din an. Cum pot oamenii combate stările de tristețe? Aceste stări de tristețe, cel mai bun lucru care îmi vine acum în minte este pasajul din Filipeni 4:6-7, care spune să nu ne îngrijorăm de nimic, ci în orice lucru să aducem cererile noastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, ne va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Iată deci, ar trebui cumva să încercăm să nu ne mai îngrijorăm. Noi când ne îndepărtăm de Dumnezeu, începem să ne îngrijorăm, devenim anxioși, nesiguri pe noi, chiar triști și atunci avem tendința de a păstra asupra noastră poverile, greutățile, situațiile cu care ne confruntăm. Biblia însă ne încurajează să aducem orice îngrijorare, orice anxietate, orice problemă cu mulțumire înaintea lui Dumnezeu și răspunsul la această acțiune este chiar pacea lui Dumnezeu. Pentru că ați menționat versete care ne pot ajuta, aș vrea să vă întreb, oare pot ajunge aceste sentimente de tristețe și depresie și la creștini? Unii zic că nu poți să te încrezi în Dumnezeu și totodată să fii și depresiv. Așa o fi?
Cunosc și eu din practică această concepție. Bineînțeles că noi nu putem să ne încredem în Dumnezeu, să fim plini de prezența Lui și în același timp să fim și în depresie. Doar că noi nu putem fi tot timpul într-un singur fel și la cel mai înalt nivel. Noi, ca și creștini, avem zile și zile, perioade și perioade. Avem zile când suntem cei mai tari în credință, suntem pe munte, totul e roz, frumos. Acestea nu durează o viață. Nu putem, nu reușim să fim mereu în cea mai bună forma noastră din toate punctele de vedere. Ar fi frumos, dar în viața noastră mai avem și voi. Chiar Psalmistul spune, chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău. Și pe lângă munți și voi avem și multe zile obișnuite în care suntem presați de responsabilitățile aferente cotidianului. Uneori avem chiar zile foarte grele, negre, cu probleme pe care nu le putem rezolva, adevărate văi, care uneori se prelungesc și pot crea în noi sentimente de neputință, de îngrijorare, de îndoială, chiar frică, disperare. Și când aceste perioade se prelungesc, poate apărea depresia. Aceste stări le pot experimenta uneori chiar și creștinii, și chiar dacă termenul depresie nu apare în Biblie, dacă citim cu atenție Sfânta Scriptură, vom vedea în viața unor mari oameni ai lui Dumnezeu perioade de depresie. Vom vedea simptomele depresiei. Spre exemplu, dacă citim cu atenție viața lui David, Iov, a lui Moise, Iona, Ieremia are chiar o carte întreagă despre trăirile lui. Petru, vedem că episoadele depresive au apărut după un necaz, o greutate, o situație grea. Cauzele depresiei pot fi biologice, psihologice, cognitive, contextul familial, stresul, pierderile, o autovictimizare, supărare, păcatul și vinovăția, orice situație de viață pe care omul o percepe ca fiind periculoasă. Și o specificație pe care aș vrea să o aduc aici și cred că este necesară, sigur, nici eu nu cred că un creștin ar trebui să ducă o viață continuă de depresie, dar cred că poate avea perioade de depresie. Unii creștini care se luptă cu stări de depresie sau tristețe nu cer ajutorul nimănui tocmai pentru că sunt creștini și poate le este rușine de ce vor zice cei din jurul lor, oamenii din biserică, prieteni, apropiații, pastorul. Cum pot acești oameni să-și facă curaj și să ceară ajutor? Din păcate, așa este. Cultura noastră nu ne ajută chiar așa de mult în direcția aceasta. Astfel de persoane ar fi bine să-și pună următoarele întrebări și să-și răspundă cu sinceritate. De ce nu cer ajutor când am o problemă? Care este motivul real pentru care nu fac asta? De ce îmi este rușine? De ce este atât de importantă pentru mine părerea celorlalți și ce cred ceilalți? Adică noi la dentist mergem când avem o problemă, la orice alt medic, chiar dacă, să zic, ne este rușine sau ne este frică, totuși mergem. Nu ne gândim că ceilalți și-ar putea schimba părerea despre noi. Însă când este vorba de a cere sfatul unui consilier, al unui psiholog, noi creștinii stăm mult pe gânduri. Desigur că este important să ne alegem cu grijă persoanele de la care cerem ajutor. Și aici aș face o paranteză, este nevoie de mulți psihologi creștini, psihoterapeuți, consilieri creștini. Un alt lucru demn de menționat este faptul că depresia are câteva etape și poate și de aceea nu mergem și sau nu cerem ajutorul. Spre exemplu, în prima fază, când omul simte doar o tristețe, o supărare sau simptome ușoare, uneori nici nu le bagă în seamă. Din această fază, omul poate ieși singur, cu ajutorul voinței, a credinței, lucrând el singur cu el. Apoi vine faza intermediară, când aceste simțăminte se accentuează și apare lipsa de speranță, îndoiala, necredința. În această fază este important să avem prieteni de nădejde care să ne ajute să vedem ieșirea din situația grea în care ne aflăm, pentru că atunci este destul de greu ca noi să vedem soluția. Este important să discutăm cu cineva și aici biserica, care este trupul lui Hristos, poate avea un rol vindecător, esențial. De aceea este importantă părtășia cu frații.
Apoi vine etapa cea mai profundă de depresie, și aici este nevoie de ajutor de specialitate, chiar de medicație uneori. Eu încurajez să nu se ajungă aici, să fim atenți la primele semne și să le contracarăm, să nu le lăsăm să se instaleze, să nu le ignorăm. Tot mai mult se vorbește de sănătatea emoțională și mentală. Sunt concepte noi pentru români, mai ales pentru creștinii români. Trebuie un creștin să se preocupe de sănătatea lui mentală și emoțională? Eu cred că da, așa consider că este important. Așa cum ne îngrijim de nevoile noastre fiziologice, trebuie să ne îngrijim și de emoțiile noastre și de mintea noastră. Chiar Biblia are multe versete care spun să avem gândul lui Hristos, să avem grijă, să dărâmăm orice izvodire ale minții. În direcția aceasta a dezvoltării emoționale, din nou pot să spun că nu ne-a ajutat foarte mult cultura noastră. Dacă generațiile anterioare nu au avut acces la informație, astăzi noi nu ne putem scuza cu asta. O dezvoltare mentală și emoțională sănătoasă, pot să spun că începe încă din pântecele mamei. Apoi copilăria este o perioadă în care învățăm cum să ne comportăm, cum să reacționăm, cum să ne exprimăm emoțiile, trăirile, cum să le gestionăm. Și aceste tipare ne urmăresc toată viața și îmi place că văd părinți tineri care citesc, se informează despre cum să creeze un climat de creștere propice și cât mai armonios pentru copiii lor. Aș vrea ca la final să le transmitem un mesaj creștinilor care poate ne urmăresc acum și simt că se luptă cu stări de depresie sau stări de anxietate, tristețe. Cum am putea să-i încurajăm? În primul rând, sigur că aș apela la Cuvântul lui Dumnezeu și la rugăciune, dar când vedem că nu reușim totuși să depășim anumite perioade, anumite etape, eu aș sugera să cerem ajutor de specialitate cu încredere, poate un consilier creștin, pastorul, un psiholog, psihoterapeut creștin. Oricât de mare ar fi rușinea, este mai important ca noi să funcționăm sănătos, armonios și să putem să ducem o viață de binecuvântare. Dumnezeu își dorește pentru noi o viață de binecuvântare și depinde de noi cum acționăm. Este important să avem oameni în jurul nostru care să ne ajute, este important să mergem la biserică, este important să ne agățăm de toți stâlpii de bază care ne pot ajuta să ducem și să ne menținem o viață în parametri normali și optim. Mulțumim pentru intervenția la știrile Alfa Omega. Sperăm că tot ce am discutat aici va ajuta pe cineva care ne urmărește în aceste momente. Și eu sper și îmi doresc să fie o binecuvântare și un ajutor. Informațiile circulă cu mare viteză în aceste vremuri, iar veștile nu sunt din cele mai bune. Lumea întreagă este afectată de evenimentele care au loc și se întreabă în control ne îndreptăm. Însă creștinii ar trebui să privească toate lucrurile din perspectivă biblică, pentru că Dumnezeu transmite un mesaj omenirii. Lumea în care trăim este în continuă schimbare. Oamenii, chiar dacă nu frecventează o biserică, sunt interesați de ce se întâmplă. După câțiva zeci de ani de liniște, războiul și criza economică au apărut din nou în Europa. These wars seem to be more and more frequent. There was, you know, decades between the First and Second World War, decades going forward, but each year seems to bring on another conflict. And then the ongoing rise of terrorism, the ongoing struggles in the Middle East that never seem to ever stop. When it comes to the world, that is mainly because Russia brought war back into Europe, broke the cooperation with the Western nations of decades, and Europe began to experience signs of social poverty and potential lack and hunger after decades of affluence. Credincioșii nu ar trebui să fie surprinși de aceste vești, pentru că Domnul Iisus ne-a avertizat asupra vremurilor din urmă. Ceea ce se întâmplă în contextul european acum foarte aproape de noi, dar și contextul mondial cu multe conflicte armate, nu ar trebui să fie o surpriză pentru credincioși, pentru că Dumnezeu ne-a anunțat că lucrurile acestea se vor întâmpla. I want to say to you to get caught up in the good things that God has for you, which includes being a part of the last day generation that will see Christ return and being a part of the outpouring of the Holy Spirit, which has been promised.
I believe this is really a crucial time. It's the time where the Lord really calls the church and says, arise and shine and really open up for the glory of the Lord, for the message of the glory, but also for the substance of the glory. Dincolo de evenimentele politice, economice, sociale sau religioase care au dus la schimbări în lume, creștinii sunt îndemnați să fie pregătiți și să trăiască potrivit cuvântului lui Dumnezeu. Cred că pentru 2023 Dumnezeu ne cere fiecare dintre noi să lucrăm în via Lui. Dumnezeu ne cere mai mult ca oricând, văzând ce a făcut El în lume, în 2022, anul 2023 să fie un an al deciziilor. Un an în care să spunem da pentru Dumnezeu, dar să și facem pentru Dumnezeu. Unde este locul creștinului? Unde este locul românului? Unde este locul românului credincios, practicant? Este clar în miezul tuturor lucrurilor, este acolo să influențeze totul spre slava lui Dumnezeu. Dumnezeu a ridicat și continuă să ridice națiunea noastră, o națiune, o generație neprihănită. El toarnă Duhul Sfânt în egală măsură peste fii și fiice, peste tineri și tineri, peste părinți și bunici, peste toată națiunea. El toarnă Duhul Sfânt peste o mare mulțime care stau înaintea lui Dumnezeu și rostesc cuvinte de binecuvântare pentru națiune. Timpul pe care Dumnezeu ne-l dă nouă va trebui să fie un timp folosit pentru pregătirea noastră, pentru slujirea noastră. Timp al pregătirii ar trebui să însemne preocupare pentru sfințirea personală permanentă. Ar trebui să fie un timp pe care să-l recunoaștem ca fiind dat de Dumnezeu pentru slujirea semenilor noștri. Lideri creștini din România și din străinătate transmit un mesaj de încurajare pentru credincioșii români, indiferent de vârstă sau de culoare confesională. God has a plan for Romania. Of course, it includes the cooperation of people. It includes the willingness of churches to cooperate. It includes that we should have some union between Christians, meaning we should give up thinking in little boxes. We are Baptists, we are traditional Pentecostals, we are Catholics, we are Orthodox. We should go more towards unity, seeing what we have together, what joins us. Joins us is Jesus, the cross is the Holy Spirit. Văd generația tânără foarte ambițioasă. Pentru 2023 cred că vor fi experiențe și treziri spirituale, în mod special în rândul tinerei generații, care cu certitudine va căuta mai mult fața Domnului. În general, nou și vechi sunt în contradicție, sunt în conflict și e greu să le ții împreună, dar provocarea pentru 2023 este să avem lideri maturi, biserici mature, capabile să integreze într-un mod creativ, într-un mod care onorează pe Dumnezeu, care cinstește și generația viitoare și generația trecută. Unul dintre instrumentele prin care Evanghelia poate fi răspândită și poate ajunge până la colțurile lumii este mass media. Pe canalul Alfa Omega TV, dar și în mediul online, cei care doresc pot afla mai multe informații despre înțelegerea vremurilor. Rugăciunea este o forță pe care creștinii sunt îndemnați să o folosească, astfel încât Dumnezeu să lase în continuare binecuvântarea Lui peste națiunea română. Prezența Domnului se vede și prin faptul că avem pace în România și protecția Lui este peste țară. La rândul nostru, ca și credincioși, suntem îndemnați să răspundem chemării Lui Dumnezeu de a duce adevărul Lui Hristos în națiunile din Balcani, din Europa, dar și din lume. Este nevoie de mai multă rugăciune pentru autorități, pentru Biserica Domnului din România, iar Dumnezeu va răspunde. Rugați-vă pentru România. Noi încă mai avem redute. Noi încă n-am ajuns sub șenila tancurilor de la Moscova sau din Bruxelles. Să ne ajute Dumnezeu să ne ajungem. Rugați-vă pentru autorități, mai ales pentru creștinii pe care Domnul i-a ridicat și pus acolo, să aibă curaj, să nu-și compromite credința, să lupte pentru valori chiar riscând. Și rugați-vă și pentru biserici și pastori și preoți să știe cum să-și aleagă bătăliile. Să nu mai lupte între ei, fiindcă există un singur vrășmaș, acela nu-i fratele meu de o altă confesiune, ci e cel din 1 Petru 5, diavolul, care e dezlănțuit în Europa și caută să devoreze în special pe cei singuri izolați. De aceea e nevoie de o strângere și mai mare a bisericilor împreună.
respectând, evident, diferențele care există între noi. Dar e o nevoie de colaborare mai vie, de un front comun, de valori comune, de o voce care să strige și înaintea tronului divin după ajutor, dar și înaintea celor care vor să ne invadeze și viața și valorile. Și evident, e nevoie și de o apropiere mai profundă de Hristos, acelui care poartă numele Mântuitorului Său, fiindcă cu cât ne ține mai aproape de El, cu atât nimeni nu ne poate smulge din mâna Lui. I feel in my spirit that Romania, it's a great land. It's a nation that God loves you so very much. I feel there is a mighty revival that is about to sweep through Romania. And I literally see something coming from the area of Moldova, all through coming to the whole nation. It's going to be a sweep of the Holy Spirit that is going to be poured out, and the glory of God is going to be realized in Romania. Romania, stand strong. Politically, you've been challenged. Economically, you've been challenged. But I believe God is about to raise God-fearing leaders in your nation. And you need to pray. You need to stay strong in your prayers. Because as a nation, I know God has a greater plan for you. And this is what is in my spirit right now. That I see Romania is going to be like a lamplight. It's going to be like, a light for the nations of Eastern Europe. I see many nations of Eastern Europe turning and looking towards Romania because of the mighty revival that is coming in the nation of Romania. So your prayer is not in vain. Keep on praying, because God has a great agenda with your nation. O nouă revistă este disponibilă pentru cititorii Alfa Omega TV Magazine. Prima revistă din anul 2023 vorbește despre puterea rugăciunii, iar în ea puteți găsi informații despre cum trebuie creștinii să se roage și să mijlocească, cum poate fi rugăciunea modul nostru de a comunica cu Dumnezeu, cum răspunde Dumnezeu la rugăciuni, dar și care sunt cele trei principii ale creștinului: dărnicie, apostol și rugăciunea. Pe paginile Alfa Omega TV Magazine veți descoperi și evenimente importante, știri, noutăți și articole relevante de actualitate. Revista Alfa Omega TV Magazine este complet gratuită pentru voi, așadar dacă doriți să primiți această revistă o dată la două luni, completați formularul cu datele voastre de contact pe website-ul nostru www.alfaomega.tv, secțiunea Revistă. Câtă putere are rugăciunea? Află citind noul număr al revistei Alfa Omega TV Magazine. Descoperă ce este rugăciunea, citește despre tipurile de rugăciune și modurile în care Dumnezeu răspunde la cererile și nevoile noastre. Rețeaua de rugăciune pentru România te încurajează și te susține în consolidarea relației cu Domnul. Programul TV zilnic pentru lunile ianuarie și februarie. Abonează-te să primești gratuit revista Alfa Omega TV Magazine. Acestea au fost știrile Alfa Omega de astăzi. Puteți urmări cele mai noi știri și reportaje creștine accesând pagina noastră de Facebook sau YouTube, știrile Alfa Omega, sau pe site-ul nostru, alfaomega.tv, secțiunea știri creștine. Totodată vă reamintim că această emisiune este posibilă datorită donațiilor telespectatorilor, așa că vă mulțumim celor care sprijiniți financiar lucrarea de misiune prin media, iar dacă vreți să fiți partenerul nostru în a duce Evanghelia în casa fiecărui român, puteți intra pe site-ul alfaomega.tv la secțiunea donații și să fiți parte din miracolul pe care îl face Dumnezeu în România prin media. Eu sunt Adina Muntean, ne vedem data viitoare, pe curând!